În ultimul timp, tot mai multe lacuri impun flotoare la sacii pentru păstrare din motive de siguranță a peștelui. Pentru acest motiv, noi ne-am gândit să găsim cea mai ieftină variantă posibilă pentru sacii noștri pe care deja îi avem în dotare, să nu fim nevoiți să cumpărăm alți saci de crap cu flotoare. Folosim această plută de polistiren care, ea, teoretic este pentru pescuitul la știucă și este foarte, foarte simplu de adaptat pe sacii noștri de păstrare. Doar scoatem această mică țeavă care vine în interiorul plutei, îl introducem prin șnurul sacului, după care împingem și pentru o siguranță mai mare, ardem cu bricheta și aplatizăm aici pentru a nu mai putea ieși niciodată. Astfel, peștii sunt în siguranță pentru că chiar dacă scapă de pe picheții noștri unde îi păstrăm sacii, îi vom găsi pentru că acest flotor ne va semnaliza locul unde se află acel sac de crap.